Hai să vorbim astăzi despre un proiect de la Google DeepMind care are potențialul de a rescrie regulile jocului în dezvoltarea de software. Se numește Antigravity. Imaginați-vă pentru o secundă. Ce-ar fi dacă am putea construi o aplicație, chiar și una complexă, nu scriind mii de linii de cod, ci pur și simplu povestind cu un asistent AI? Ei bine, exact asta e întrebarea de la care pornește Antigravity și care definește întreaga sa filozofie. Concret, ce este? Antigravity e un mediu de dezvoltare gândit din start pentru inteligența artificială. Practic, aduce la un loc toate uneltele esențiale, un editor de cod performant, un manager pentru agenți AI și un browser, totul într-o singură interfață unitară. Dacă vreți un fel de centru de comandă complet pentru creat software. Iar cheia întregului sistem este ideea asta de dezvoltare asistată de agent. E destul de simplu. Lași agentul AI să se ocupe de sarcinile repetitive și de detaliile tehnice, dar când vine vorba de decizii complexe, strategice, te consultă pe tine, dezvoltatorul. AI-ul e motorul, dar omul rămâne la volan oferind viziunea. Bun. Acum că știm conceptul, haideți să intrăm puțin în bucătăria internă să vedem cum arată acest spațiu de lucru. Toată experiența Antigravity se bazează pe 3 componente fundamentale, 3 piese care lucrează împreună, perfect sincronizate. Prima piesă e managerul de agenți. Acesta e practic turnul de control. De aici creezi și gestionezi toți agenții AI. A doua e editorul, un mediu de dezvoltare complet unde poți să analizezi codul generat de AI sau, dacă vrei, poți să preiei controlul și să scrii tu. Și, în final, a treia piesă, browserul, o versiune de Chrome integrată direct în platformă, unde agentul își poate testa singur munca, exact cum ar face un utilizator. Ok, teoria sună bine, dar cum arată asta în practică? Hai să urmărim procesul de la un capăt la altul. Cum se naște o aplicație funcțională dintr-o singură frază? Totul începe cu o cerere simplă, naturală, ca și cum ai vorbi cu un coleg. Ceva de genul, construiește-mi o aplicație web cu Next.js pentru a căuta zboruri. Acesta e punctul 0, momentul în care o idee devine o sarcină clară pentru AI. Și aici, lucrurile devin cu adevărat fascinante. Agentul nu se apucă orbește de treabă. Mai întâi analizează și înțelege cererea. Apoi, creează un plan de atac, o strategie de implementare. Abia după aceea începe să scrie codul. Și, la final, face ceva revoluționar. Testează singur aplicația pe care tocmai a construit-o. Dar, desigur, apare o întrebare logică. Cum știm ce face agentul în tot acest timp? Nu e o cutie neagră, transparența e esențială, iar Antigravity rezolvă asta cu ajutorul a ceea ce numește artefacte. Ele sunt de fapt niște rapoarte care agentul le generează constant pentru a ne arăta ce face și ce plănuiește. Există 3 tipuri principale de astfel de artefacte. Primul e lista de sarcini, practic to-do listul intern al agentului. Apoi, planul de implementare, care e schița tehnică, arhitectura, pe care o putem revizui și aproba. Și la final, raportul final, un bilanț care ne arată exact ce s-a făcut și mai ales cum s-a verificat că totul funcționează. Și momentul acesta chiar ilustrează perfect puterea sistemului. După ce termină de scris codul, agentul deschide browserul și începe să testeze aplicația. Vedem un cursor albastru mișcându-se singur pe ecran, completând câmpuri, dând click pe butoane. E ca și cum am privi un coleg invizibil care se asigură că totul e în regulă. Dar nu e vorba doar de a-i da o sarcină și de a aștepta rezultatul. Adevărata putere a lui Antigravity stă în colaborare, în acest parteneriat dinamic dintre om și AI. Un avantaj uriaș e că putem rula sarcini în paralel. De exemplu, în timp ce un agent se ocupă de partea tehnică și caută un API pentru date de zbor în timp real, putem porni un alt agent care, în același timp, să ne proiecteze câteva variante de logo pentru aplicație. E multitasking dus la un alt nivel. Și modul în care oferim feedback este incredibil de simplu și intuitiv. Putem interacționa cu planul propus de agent exact ca într-un Google Doc. Selectăm o bucată de text, lăsăm un comentariu, iar agentul va înțelege și va ajusta planul. Nu mai e nevoie să scrii cod ca să corectezi direcția. Iar colaborarea asta continuă chiar și atunci când decidem să intrăm direct în cod. Uite un exemplu. După ce agentul a implementat partea de API, editorul, care înțelege contextul, ne sugerează deja să înlocuim datele de test cu cele reale. O singură apăsare pe tasta Tab și gata, codul e actualizat. Când pui toate aceste elemente cap la cap, devine clar că nu vorbim doar despre o nouă unealtă. Vorbim despre o schimbare de paradigmă,
un mod complet nou de a construi software. Și ca să vedem cât de puternic e acest flux de lucru, hai să-i dăm o ultimă provocare. Îi cerem agentului să adauge o funcționalitate destul de importantă, o integrare cu Google Calendar, ca să putem salva detaliile unui zbor direct în calendar. Și iată cum se închide cercul. Agentul implementează funcționalitatea, testează noul buton direct în browser, generează un raport final care demonstrează că totul merge perfect și, la final, cireșa de pe tort. Creează un mesaj de commit inteligent, bazat pe tot contextul conversației noastre. Așadar, ajungem la ideea de bază. Rolul dezvoltatorului se transformă. Nu mai e vorba de a fi un codificator, cineva care scrie fiecare linie de cod. Se trece la rolul de dirijor, cineva care orchestrează munca mai multor agenți AI pentru a construi o viziune complexă. Și asta ne lasă cu o întrebare destul de profundă. Dacă unelte precum Antigravity pot automatiza planificarea, scrierea codului de rutină, testarea și chiar documentarea, oare asistăm la sfârșitul erei în care scriem cod repetitiv? Este acesta finalul muncii de tip boilerplate?